numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dar nu așa de mult. Și a sosit un moment când trebuie să fac un legământ cu cineva care o iubește atât de mult. Știu că nu am fost un tată perfect. Am fost un tată imperfect și voi fi mai departe un tată imperfect. De aceea trebuie ca astăzi ea să facă legământ cu un părinte mai mult decât perfect. De aceea, Ana Mădina, copilul meu drag, pe baza mărturisirii credinței tale, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt.
Amin. Stimată soră Coman, dragă Emilia, mi-ai fost simpatică din primul moment. Apreciez străduința și străduința ta. Nu voi uita niciodată că nu ai acumulat nicio absență de primul semestru, dar ai lipsit odată de ora de pregătire. Domnul să te ajute să nu lipsești de la masa cea mare pe care o tinde și sper să ne revedem acolo în jurul mesei întinse de Domnul nostru Iisus Hristos. Mă bucur că te afli astăzi în prezența părinților acelor dragi și că ai decis să închei acest legământ veșnic. De aceea, pe baza mărturisirii tale în Iisus Hristos, ca Domn și Mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Din copilărie te priveam, dragă Emma, prin fereastra vărului mai mare și am privit cum ai crescut așa frumos și ți-ai păstrat curăția, puritatea. Ai învins cu un zâmbet orice neajuns și neputință și astăzi ne spui tuturor cine te-a făcut să crești, să
să te dezvolți, să iubești, să rămâi și să devii un copil atât de minunat. Acum poți să zâmbești. Se întâmplă. L-ai iubit și îl iubești și ne rugăm să rămână Iisus de veșnicie, prietenul tău, frate drag. Pentru că e frumos temeiul mărturisirii tale și e frumos că e Iisus. Și pentru că tu crezi în El, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Diana, pentru mine ești marea surpriză așteptată. Vreau să-ți dezvălui un secret. Te-am urmărit din clasa 9. Am considerat că ești persoana potrivită cu care să intru într-o controversă. Și cred că și Dumnezeu și eu am avut mult de furcă cu tine, dar ne-a plăcut. În fond, era în căutarea unui lucru mai bun, a ceva mai frumos. Și nimeni nu își ocupă timpul dacă nu poate să obține ceva valoros. Așa că tu, Diana, ești persoana prețioasă care astăzi se întâlnește cu Domnul Hristos și crede în ciuda dovezilor și urmează în ciuda consecințelor. De aceea, Diana, pe baza mărturisirii credinței tale în Domnul Hristos ca mântuitor personal, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin.
soră Popocea, dragă de Fernara, ai un nume foarte floral. Îți ofer un boboc ca să-ți mai dispară emoții, ca să nu strici un boboc. Ne bucurăm cu toții că astăzi decis să înflorești și a rămas pus sub liniște maturitatea ta de decizia fermă de a urma pe Domnul Iisus Hristos. În momentul în care a avut loc examinarea, am venit de 3 și ne rugam cu fiecare dintre aceste serii, se ruga cineva din comitet. Este momentul în care am zis, venim să ne rugăm, lăfrămioara deja a început. Apreciez terminarea ta și fie ca această zi să fie cea mai importantă în viața mea. Pe acest pământ să îmbobocești, în Împărăția lui Dumnezeu să te deschizi frumos, înflorind după voia Tatălui Ceresc. Lăcrămioara, pe baza mărturisirii tale, în Iisus Hristos, ca Domn și Mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Constantin Cristina și-a anunțat intenția de a se boteza. A venit, cred că, o singură dată, după aceea a absentat cele la 3 luni, după care a spus, vreau totuși să mă botez. Din momentul acela a fost aproape nelipsită. Vă mărturisesc că reiese în numele său din catalog și în momentul în care a revenit, l-am început. Au fost însă 2 ocazii, cred, în care am sărit peste numele ei, deși era încercuit, era îngroșat. Mă bucur că te-ai întors din drum, un Duh bun ți-a vorbit, ai lăsat ca acel Duh bun să schimbe decizia ta și te-ai suit în acest tren imers. Constantin Cristina, pentru cei care au prins comunismul, ce însemna Comitetul Central. Mai poate însemna Casa Căsătorilor. Astăzi te căsătorești cu Hristos. Cristina, mă bucur foarte mult că dorești ca frumusețea exterioară să o transferi în interior. Domnul să înfrumusețeze fiecare dintre aspectele vieții tale spirituale. Și astfel, un om frumos, să fii gata să fii cu asalt împărăția sa. De aceea, te voi boteza acum pe baza mărturisirii tale în Iisus Hristos, ca Domn și Mântuitor personal, te voi boteza în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.
DESPA. Alina va fi botezată de domnul director, iar Cristina de parte de catedră. Alina este destinată pentru a aduce bucurie. Are un zâmbet și o bucurie contaminatoare. Întotdeauna este în căutarea performanței și a realizărilor înalte. Dar cred că cea mai importantă realizare este faptul că religia este doar un pretext. Scopul este ca să ajungi într-o relație mântuitoare cu Domnul Hristos. Și pentru că tu ai arătat pe deplin credința în Domnul Hristos ca mântuitor personal, pe baza acestei credințe în El, Alina, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Am rămas foarte surprins când am aflat faptul că numita Cosmina, cer servitor este din comuna tatălui meu, Chiojdu, județul Buzău. Avem așadar rădăcini comune și referitor la area geografică din care provenim noi, respectiv părinții noștri. Însă, sper că rădăcinile noastre sunt mult mai profunde și ne tragem seva din Iisus Hristos, Domnul nostru. Apreciez discreția ta de solinobiliar, apreciez hotărârea pe care ai luat-o și doresc să fii pe mai departe o prezență senină și binefăcătoare în liceul nostru, dar când vei pleca de aici, în societate, în locul în care te vei integra și familia pe care o vei avea, de asemenea, în biserica pe care o sluji. Mă bucur foarte mult că am prilejul să vorbesc pe cineva din comuna Tatălui. Stimată soră Despa, dragă Cosmina, baza mărturisită a lui Iisus Hristos, ca Domn și Mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.
Larisa. Străbunicii tăi au fost adventiști. Străbunicii adventiști. Bunicii adventiști. Părinții adventiști. Însă să știi că lucrul acesta nu te face adventist. Iar de mântuire nici atât. Doar decizia ta și consacrarea ta față de Hristos te face adventistă și îți oferă un loc în Împărăția Lui. Să te aștepte Bunul Dumnezeu ca să stai toată viața lângă El și mai mult decât o viață pe pământul ăsta lângă Hristos, îți doresc o veșnicie alături de El și de toți cei dragi. Dumnezeu să-ți binecuvânteze decizia aceasta. Ca pastor al Evangheliei, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Amin. Deci cine o fi filmat botezurile pe care le țineai în botezătorul. Și totuși au fost cele mai eficiente. Printre cele mai eficiente. Stau și mă gândesc cine o fi fotografiat în evul mediu și mai târziu botezul celor care decideau să urmeze pe Hristos. Avem atât de multe binecuvântări pe care le socotim din păcate. Știm însă că Alizarciu este o fată serioasă, este o marcă ta seriozitatea, a participat cu regularitate, a participat cu maximă atenție și astăzi, stimată soră Zarciu, dragă Alice, te pregătesc să scrii o poveste. O scrie de fapt Dumnezeu pentru tine. Alice the Wonderland. Astăzi intri într-o țară de poveste. Dani a citit din partea cuvântului. O să te întâlnești cu cocoșatul, o să te întâlnești cu păsări de slujilă. Daniel a spus, biserică vor fi probleme. De fapt, cel mai mare probleme vei avea biserică. Dar aici vei fi și cel mai iubit. Prin biserică, Iisus va scrie o poveste pentru tine. Alice, în țara minunilor. Rămâi în țara aceasta, atât cât poate fi Împărăția lui Dumnezeu aici, dar mai ales sus. Domnul, ziți așa. Stimată soră Zarciu, te voi boteza, se spune Auciu. Dragă Alina, pe baza mărturisirii tale în Iisus Hristos, ca Domn și Mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.
Ianca va fi hotărâtă de pastorul de Citații de pastorul Teofil Brașov.